Șeful, vine un tren cu americani. Niște greoceni ceva. Transportă echipament militar NATO. Are liberă trecere de la București. O avea la București, de aici la mine. Zile să oferească pentru control. Oh. Bună ziua! Bună ziua! Dorel Mateescu, Doiaru, șeful gării. Ce transportați în vagonul de marfă? Păi, e un transport militar american pentru frontul din Kosovo. E vagon NATO și conținutul este strict secret. Aha. Să prezentați și mie actele la control. Păi nu înțelegeți. Este transport militar și avem aprobare de sus, de la guvern. Nu. Mata nu înțelegi. Eu am un regulament. Fără acte în regulă nu poți să te las să treci. Is there a problem here? Dânsul întreabă dacă este vreo problemă. I need to see custom and transportation papers. This is a NATO military transport, sir. This has been organized and authorized by your government. Any documentation be in your possession, sir. You have international transport from America? That is correct, sir. And where are you now? I'm in Romania, I guess. So, according to the Romanian transportation laws, you need to have custom. This is the legislation. I don't make legislation. I respect legislation. You come to Romania, you have to respect legislation too. Well, if you respect legislation, sir, you are hereby advised to comply with what's been coordinated. Do I make myself clear? Have I made myself understood here? Have I made myself clear here? Fuck USA, fuck NATO, fuck Bill Clinton și pe aia de la București. Asta e gara mea. Checkpoint. You need custom papers. N-aveți, nu treceți. Ia bagă-i pe linia a doua, că m-am enervat. Tell him to find out what the hell is going on right Ce now. se întâmplă? Vedeți ce se întâmplă?